Deci avem aici o sursă de tensiune stabilizată, deci o protecție 0,24 de V, 0,8 amperi, la maxim, da? Acum reducem de V ceva și ajungem la minim 0 V. Creștem. Da, și indicatorul e ok. Deci, așa în mare ce am depistat până acum, e o sursă, totul e cu tranzistori, are o parte cu o sursă auxiliară pentru a reduce la 0, că altfel sunt 5 V aici, un minus 5 V, aici are 5 V până la 30, scade la 25, 24, aici are un reglaj de maxim. Acum facem un 15 V. Facem un reglaj fin. Și cam așa, n-am făcut, facem unul în direct. Dacă băune și ăsta. Opa, a revenit, a făcut. Deci n-a murit. E ok. Mai studiem și mai prezentăm mai departe.